In less than 1 hour, I will be going to Artmark. I always like to combine garments, accessories from different places, different countries. Spectaculoasă și cu totul atipică. Am menționat Nicolae Grigorescu cu o emoție cu totul deosebită pentru că Hello my dears, welcome to Bucharest and welcome here to my apartment. I arrived in Bucharest exactly 1 week ago. Today is Monday, it's cloudy, it has been very warm, I had to turn on the air conditioning. I prefer this weather, it's a refreshing change. During the weekend I was looking forward for this Monday and Tuesday to arrive. These 2 days are going to be filled with creative energy, inspiration and information. In less than 1 hour I will be going to Artmark. I mentioned Artmark in some episodes ago. I was introduced to Artmark's PR manager, Mrs. Anca Bejan. She's wonderful. We met on Friday. She's very friendly, very professional. Our meeting was initiated by Mr. Cristian Gheorghe. He's a historian, business trainer, human resources consultant, Romanian heritage expert and a big art lover. And when I told him about my interest in springtime, in Artmark and my desire to film there, he immediately contacted Mrs. Bejan. We met the next day. We decided to meet today on Monday. She's going to open the doors to us, to offer us information. We are going to make a tour through the palace. Artmark is a Romanian private art institution. Everything is fascinating. It's very big, complex, interesting, inspiring, dynamic, a multifaceted place. And I'm very happy that Mr. Gheorghe brought us together. I'm going to meet him tomorrow. He's organizing guided tours through the center of Bucharest. I'm always very interested and open in discovering and rediscovering my hometown, and I'm going to consider these 2 days filled with creative energy, inspiration and information. I'm going to bring everything to you. For today's visit at Artmark, I decided to wear a dress that I purchased in my local area in Austria. It's the first time that I'm going to wear it, and I will be also wearing this headpiece that was handcrafted in Pitești. Pitești is located about 100 kilometers from Bucharest, and I always like to combine garments, accessories from different places, different countries. I will also be wearing a pair of pearl earrings from my line, shoes from Austria, and I will soon be making myself ready, pack my equipment, and we'll meet in a couple of seconds in the video, in real life in 1 hour at Artmark. Anca, îți mulțumesc pentru invitație. Suntem în fața Palatului Cesianu Racoviță, care găzduiește Artmark. Și aș dori să ne spui, să ne oferi câteva informații de aici, de la intrare. Patricia, îți mulțumesc în primul rând că ne îndrăgești atât de mult, că ai pus ochii pe noi și ți-ai dorit atât de mult și ai avut răbdarea asta să ne aștepți până am putut așa un pic să ne organizăm.
Bine ați venit! Stăm aici așa emoționate la intrare de zici că cine știe ce ne așteaptă și adevărul ăsta este. Aici, la Palatul Cesianu Racoviță, după cum bine știi că ți-am povestit înainte, avem cam o dată la 3 săptămâni, o lună, noi expoziții. Așadar, și pentru noi, cei care lucrăm aici, o dată la 3 săptămâni, o lună, este această surpriză. Nu știu dacă tu în copilărie pățeai asta, dar eu pățeam asta, să vin acasă și mama, fiindcă avea pasiunea asta de a muta mobila prin casă, eu din când în când deschideam ușa și parcă nu recunoșteam, parcă nu mai era casa mea. Și cam așa este. Da. Cam așa este aici la Artmark, la galeriile Artmark, în inima Bucureștiului, o galerie-muzeu spectaculoasă și cu totul atipică, în care ușa vă este deschisă zilnic de luni până duminică între 10 dimineața și 8 seara. Aveți surpriza să descoperiți noi și noi expoziții absolut de fiecare dată. Abia aștept să ne deschizi ușile. Haideți! Haideți cu noi! Așa. La recepție întotdeauna veți găsi primul zâmbet aici la Palatul Cesianu Racoviță. E palat și noi tot îi spunem fie la palat, simplu, fie Palatul Cesianu Racoviță. Arhitectura, în primul rând, este cu totul deosebită și nu are cum să nu te impresioneze de la intrare. Indiferent cum vii de pe stradă, intri aici și parcă puțin iei din acest aer al palatului. Da, așa este, da. Cu toate acestea, aici la parter este o încăpere, acum e așa ca un fel de camera secretă, nu știm ce este în spatele ușii. Din când în când se întâmplă și asta aici la noi la palat, pentru că după evenimentele pe care le avem, după licitații, expozițiile sunt date jos și colegii noștri repanotează. Acum, când ai venit tu, exact asta s-a întâmplat. Colegii au închis ușa pentru că acum expoziția de artă contemporană care a fost aici a trebuit scoasă și se pregătește altceva. Vom vedea ce și veți vedea de fapt tot timpul altceva. Așa că nici n-ar avea rost să spun acum ce se pregătește aici. Haideți! Sunt aceste trepte care îmi plac foarte mult și să știi că nu exagerez când îți vorbesc despre niște trepte. Adesea invitații și vizitatorii, fie că sunt la prima vizită, fie că nu, o să vezi, sunt foarte, cum se numește astăzi, sunt foarte instagramabile. Datorită acestei arhitecturi, a oglinzilor, a arcadelor, aceste scări apar în foarte multe fotografii, în social media. Cred că nu greșesc dacă spun worldwide, pentru că avem parte, fiind în inima Bucureștiului, de foarte mulți vizitatori străini. Și uite, te invit să urcăm pe care scară, oricare ar fi, toate drumurile duc la etajul 1, nu la Roma, de data aceasta. Hai să urcăm pe aici, spre exemplu. Folosim pentru că este un spațiu mereu ofertant în ceea ce privește expunerea și expozițiile. Folosim inclusiv partea de trepte, că tot le-am lăudat. Da. Uite cum vezi aici, ne întâmpină, fii atentă, surpriză și wow pentru absolut toată lumea. E vorba despre dulapuri ale căror uși au fost pictate, se crede mai mult ca sigur, dar ne luăm rezerva lui, se crede, de chiar Nicolae Grigorescu. Da. Adică nu este doar ți se pare că sunt lucrări de ale sale, ci este chiar, spunem noi, pentru că am consultat experți care ne-au ajutat să facem această evaluare, sunt pictate de Nicolae Grigorescu, vin dintr-o colecție a doctorului Istrati, care se știe că era foarte bun prieten. A fost vecin de altfel acolo în Câmpina, acolo unde artistul a avut o casă, care astăzi este muzeu, Casa Memorială Nicolae Grigorescu. Și da, din când în când pe trepte vizitatorii sunt întâmpinați de
exponate cu totul deosebite, cum spuneam, e cazul acestor dulapuri. La galeriile Artmark organizăm 4 mari licitații pe an. Este vorba despre licitațiile mari de sezon, primăvară, vară, toamnă și iarnă. Sunt licitații cu top 100 mari artiști pictori români. Dar pe lângă aceste evenimente organizăm un volum în total de 50 de licitații pe an. Așadar, chiar sunt de fapt foarte multe. Avem o pauză de 2 luni, cam așa, pe an, vara. Noul sezon de licitații începe întotdeauna în septembrie. Când zic un volum de 50 de licitații pe an, înseamnă că ar fi cam una pe săptămână, dar sunt de fapt 2 pe săptămână, fiind acea vacanță și mai sunt alte mici perioade de pauză. Așadar, ritmul nostru de evenimente de licitații este de 2 licitații pe săptămână și pe lângă cele mai importante, care sunt, cum spuneam, 4 pe an, organizăm licitații în toate domeniile artei, artă decorativă, artă sacră, numismatică, memorabilia. Suntem acum în Salonul Roșu. Sunt acestea niște denumiri ale noastre interne. Mă inspiră puțin această încăpere să vorbesc și despre începuturile casei de licitații A10 by Artmark. Am împlinit anul acesta 16 ani. Ne apropiem de majorat, e o vârstă matură pentru un astfel de loc. 16 ani reprezintă o istorie și o evoluție deosebită. De 2 ani, Artmark există și pe piața de artă din Bulgaria și din Croația. Avem în această încăpere roșie, în general, un mix de expoziții. În acest moment ne-ați prins cu expoziție de istorie, expoziție de carte veche, de artă plastică, artă decorativă și aș fi menționat și bijuterii, pentru că în aceste vitrine înalte, în mod normal, avem expuse bijuterii. Acum suntem în pregătirea unei licitații numite de noi licitații de eleganță, unde avem în general și licitații de bijuterii. Suntem aici, în cea mai importantă încăpere din Palatul Cesianu Racoviță. Este încăperea unde organizăm și cele mai importante evenimente pentru care suntem recunoscuți, și anume licitațiile. Organizăm 4 mari evenimente de licitații pe an, licitații de artă plastică, cu cei mai renumiți maestri pictori români. Și această încăpere este cu totul specială pentru noi, o numim în limbajul nostru intern camera conferință, pentru că aici expunem cele lucrări. Sunteți astăzi aici la noi în vizită, chiar în ajunul celui mai important eveniment din sezonul toamnă 2024 și veți vedea lucrări foarte puțin cunoscute ale unor artiști precum Nicolae Grigorescu, Nicolae Tonița și, sigur, am spus acum capetele de afiș, dar regăsim mulți alți artiști. Am menționat Nicolae Grigorescu cu o emoție cu totul deosebită, pentru că avem o lucrare extrem de puțin cunoscută. Este vorba despre un nud. Foarte puțină lume cred că știe că Nicolae Grigorescu a abordat și genul acesta de pictură, pentru că, e drept, a făcut-o în primii săi ani de școlarizare la Paris și a făcut-o apoi în ocazii puține. Este un nud în miniatură și toate aceste lucrări care vin la noi în evenimente sunt lucrări eveniment, pentru că ele sunt parte din niște colecții private. Așadar, dacă nu ar fi genul acesta de locuri, precum o casă de licitație, și o casă de licitație așa cum suntem noi, care are și o galerie impresionantă în această clădire absolut fascinantă, Palatul Cesianu Racoviță. Așadar, licitațiile toate la noi sunt însoțite de aceste expoziții spectaculoase care durează 2-3 săptămâni, poate chiar și mai mult, de la caz la caz.
Vizitatorii și iubitorii de artă și de frumos având ocazia să acceseze și să vadă niște opere care ies foarte puțin în lume, pentru că este vorba despre opere de artă care aparțin unor colecționari privați. Dacă nu ar fi, cum spuneam, genul acesta de locuri, astfel de lucrări ar fi complet prizoniere unor colecții private și în afara celor care au șansa să intre în astfel de case cu astfel de colecții, sunt foarte puțini cei care ar putea să vadă aceste opere. Și noi ne mândrim cu faptul că la Palatul Cesianu Racoviță, acest muzeu-galerie cu un program deosebit pentru vizitatori, pentru că noi avem zilnic intrare liberă de luni până duminică, între 10 dimineața și 8 seara, nu doar de noaptea muzeilor, și îmi place să mă laud cu asta pentru că e important. În centrul Bucureștiului există această galerie-muzeu sau un muzeu atipic, cum spun eu de foarte multe ori, unde pur și simplu intri și odată la 3 săptămâni, odată la lună, ai bucuria de a vedea alte și alte și alte expoziții. Iată o altă încăpere dedicată acestui magazin dependent de artă, unde avem de asemenea o expoziție impresionantă și sunt în magazinul dependent de artă cei mai încărcați pereți. După cum vezi, abia poți să arunci un ac. Se schimbă și aici panotarea, pentru că oricând intră cineva și îi rămâne privirea așa fixă pe o lucrare. De foarte multe ori ni se întâmplă asta. Vizitatorii, nu doar cei pregătiți să achiziționeze ceva, ci simpli vizitatori, vin, se îndrăgostesc, fac mari pasiuni pentru ceea ce văd pe aici, cum pățim și noi intern, să știi. Și noi facem pasiuni pentru tot felul de lucrări și noi ne cumpărăm și din licitații și din magazin. Astfel că lucrările și aici se mai schimbă în funcție de cei care vin, achiziționează ceva și atunci colegii noștri în locurile rămase libere pun alte și alte lucrări, pentru că avem, slavă Domnului, suficiente lucrări. Magazinul dependent de artă, de altfel, este și o ocazie în care cei care doresc să achiziționeze astfel de opere, de lucrări, și după cum vezi și aici avem de asemenea și artă decorativă, nu doar artă plastică. Și artă textilă. Exact, văzut, da. Sunt și istorică și din nou artă sacră. Spuneam așadar că magazinul dependent de artă este ca un fel de anticameră pentru licitații, în sensul în care dacă în licitații ai ratat anumite lucrări sau ai ratat licitația sau n-ai fost atât de decis în licitație și poate ți-au scăpat lucrări pe care ți le-ai fi dorit, unele dintre ele, post-licitație, rămân într-o perioadă de grație între licitație și magazin. Lucrările pot fi achiziționate la prețuri câteodată foarte spectaculoase. Această perioadă între licitație și ce se întâmplă cu lucrarea neadjudecată în licitație sunt perioade foarte, foarte, foarte bune și profitabile pentru achiziții. Iată, am dat un secret, până la urmă ăsta e un secret. Sigur că nu te poți risca, nu poți să te culci pe ureche că lasă că iau în perioada aia, pentru că poate, sigur că da, în licitație îți poate oricând fura cineva de sub nas obiectul dorit sau opera dorită. Mulți dintre cei care aleg să vândă prin Artmark, dacă lucrările lor sau obiectele lor nu au fost adjudecate în licitații, pot opta pentru intrarea obiectelor acestora în magazinul dependent de artă, unde rămân până când își găsesc, desigur, noul
proprietar. Iubitor. Anca, îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Îmi este greu să plec. A fost o mare bucurie. M-am încărcat cu frumos, cu informații. Știu că vrei să ne oferi mai multe informații și că suntem invitați data viitoare. Voi reveni cu drag. Bine ați venit, mă bucur foarte mult că ai venit la noi și că ne-ai alocat acest spațiu și că ai avut această curiozitate și se citește pe chipul tău bucuria. Adevărul ăsta este, e imposibil să intri în acest palat, la galeriile Artmark și să nu fii vrăjit și fascinat de tot ce vezi aici. Noi trăim aici zi de zi și zi de zi simțim asta. Ne bucurăm tot timpul de oaspeți, suntem o casă foarte generoasă din punctul ăsta de vedere. Prietenoasă, generoasă, este un loc magic și veniți aici. Este deschis între luni și sâmbătă? Zilnic. De luni până duminică. Nu doar de noaptea muzeilor, cu intrare liberă, așadar la acest muzeu-galerie în inima Bucureștiului, la galeriile Artmark, sunteți poftiți să vedeți toate expozițiile dedicate atât licitațiilor cât și magazinului, pentru că până la urmă sunt pentru toată lumea. Mulțumim! Ca la grădiniță. Bye.